Bună ziua, dragii mei! În 2021, nu fiți nepăsători. Dacă veți învăța să analizați cu atenție situația, veți avea șanse mult mai mari de succes. Acesta ar putea fi un an foarte promițător. Vei reuși să depășești unele dintre problemele de până acum, așa că, metaforic vorbind, norii întunecați nu se vor mai aduna deasupra capului tău, ci mai degrabă va străluci soarele de cele mai multe ori. Important e să petreci mai mult timp cu tine, în loc să te ocupi de ceilalți și să te bucuri de fiecare moment. Este sigur că vei trăi multe evenimente fascinante în 2021. Poți trece în siguranță dincolo de zona ta de confort și începe să înveți lucruri noi și vei putea înflori în orice domeniu care necesită învățarea unor lucruri noi. Oricum, vei găsi profesori uimitori care te vor ajuta să-ți deschizi aripile. Prognoza astrologică arată că în 2021 îți vei folosi foarte bine talentele. Nu te vei apropia de lume sau de noi oportunități pentru că îți vei da seama că nu este timp de pierdut. Îți vei spune că nu trăiești decât o dată, deci trebuie să folosești bine fiecare moment disponibil. Interesant este că vei realiza ceva minunat. Vei înțelege sensul vieții sau cel puțin viața ta. Se poate spune că în 2021 îți vei găsi în sfârșit locul pe pământ. Chiar dacă ești modest, vei fi complet mulțumit, cel puțin pentru moment. În contextul științei, este demn de remarcat faptul că universul nu cere perfecțiune de la rag. Este suficient să încerci să experimentezi satisfacția cu acțiunile tale. În 2021 ar trebui să fii cât se poate de concis, fără a deveni paranoic sau perfecționist. O persoană care nu se teme să învețe lucruri noi este un individ extrem de valoros. El este capabil să se adapteze la realitatea în schimbare și să dea în permanență ceva din sine întregii societăți. Și trebuie să vă amintiți că lumea noastră se schimbă constant, din ce în ce mai repede. Dacă vei dori în continuare să fii actualizat, va trebui să crești. Din fericire, în 2021 vei fi dornic să afli despre produse noi. Dacă găsești profesori valoroși și nu vei încerca să le subminezi autoritatea, vei absorbi o doză uriașă de cunoștințe în următoarele 12 luni și vei putea să le pui în practică. Viața amoroasă îți va aduce multe momente minunate în 2021. În general, totul va fi bine, deși din când în când vei face greșeli. Efectele lor se pot dovedi neplăcute, dar conversația sinceră va rezolva orice neînțelegere. În 2021 ar trebui să-ți echilibrezi comportamentul. Orice extreme îți pot face rău, atât când ești excesiv de supus, cât și când vei încerca să domini pe cineva drag. Prognoza astrologică te sfătuiește să fii atent în problemele de dragoste. Anumite evenimente se pot dovedi a fi stresante, iar când ești supărat, poți fi imprevizibil. Nu fi impulsiv. Gândește-te înainte de a spune ceva neplăcut. Dacă nu îți controlezi emoțiile, vei face sau vei spune ceva care nu mai poate fi anulat sau remediat. În această situație, o scuză nu o să fie suficientă. În unele cazuri, pot apărea șocuri violente în relație. 2021 este o perioadă sensibilă. Prin urmare, merită să acorzi o atenție specială relațiilor de dragoste și să construiești o atmosferă pozitivă care să întărească legătura dintre tine și partenerul tău. Trebuie să fii deschis la minte și dispus să discuți orice, chiar și cel mai greu lucru. Ai grijă că vor exista și anumiți oameni care vor aduce deliberat haos în sfera sentimentelor tale.
Dacă ești singur în 2021, trebuie să fii foarte atent la relațiile cu oamenii noi. Deși este posibil să găsești un suflet pereche, această persoană ar putea fi necinstită cu tine. Acestei persoane îi pasă doar de propria ei plăcere sau de propria ei afacere și nu va ezita să te folosească la limită. Așadar, ai grijă și ar trebui să îți deschizi sufletul doar celor pe care îi vei testa mai întâi. În 2021 nu vei avea probleme financiare majore. Îți este suficient să-ți planifici bine bugetul de acasă și totul va merge conform dorințelor tale. Cu atât mai mult cu cât banii pot proveni din mai multe surse diferite, nu numai din remunerația pentru muncă. Asigură-te însă că banii tăi îi poți investi mai degrabă decât să îi pui pur și simplu într-un cont bancar. Dacă simți nevoia să faci acest lucru, ar trebui să profiți de sfaturile unui profesionist privind gestionarea finanțelor. Altfel, riști să investești în active riscante sau să faci cheltuieli prost considerate sau chiar să bagi banii în jocuri de noroc. S-ar putea să fii un pic întristat, dar în 2021 ai putea vedea un declin. În timp ce o sumă importantă sau o valoare imobiliară de valoare este întotdeauna binevenită, ar fi de preferat mult să nu experimentezi moartea unei persoane din familie. La urma urmei, banii nu sunt cel mai important lucru din viață. Omul este mult mai valoros dacă poți spune asta. Este înțelept să economisiți. În 2021 ai putea economisi mult pentru o zi ploioasă sau pentru pensionare. Nu este obligatoriu să te bazezi pe stat pentru a avea grijă de tine la bătrânețe. Dacă îți începi planul personal de pensionare acum, vei avea șansa de a-ți îmbunătăți semnificativ averea în viitor. Dacă te vei deschide către dobândirea de noi competențe, te vei putea baza și pe succes profesional. În 2021, dezvoltarea personală este cea mai importantă și, în contextul muncii, este vorba de formare, promovări și noi abilități. Deci, continuă să-ți îmbunătățești abilitățile și să îți dezvolți talentele. Ar trebui să te concentrezi pe obținerea de cunoștințe care să te mențină înaintea concurenților tăi și să găsești compromisuri și în problemele controversate. Cu toate acestea, se poate întâmpla ca în 2021 să ai unele probleme cu birourile sau persoanele legate de industria ta, atât cu concurența cât și cu colegii. De aceea, dezvoltarea constantă este atât de importantă. Trebuie să fii în permanență, cu un pas înaintea celorlalți, dacă nu vrei să fii lăsat în urmă. Ai mare grijă ca documentația companiei să fie în regulă și să nu închei contracte neetice, deoarece vei avea probleme. Încearcă totuși să menții un echilibru între viața personală și cea profesională și evită căutarea agresivă a succesului. Dacă ești în căutarea unui loc de muncă, trebuie spus că, în primul rând, în 2020 te vei concentra pe dezvoltare și știință. Deci, dacă vei fi șomer, vei alege mai degrabă o formare profesională valoroasă decât primul loc de muncă mai bun. Regula este simplă. Cu cât sunt mai bune competențele, cu atât sunt mai mari șansele de a găsi un loc de muncă foarte bun. Aceasta va fi strategia ta. În 2021, viața de familie nu va fi întotdeauna bună. Vei fi lipsit de sprijin din partea celor dragi și va predomina o atmosferă nervoasă. Este adevărat că nu vor exista tragedii grave, dar nici nu va fi distractiv. Pe de o parte, ai putea fi supraprotector și pe de altă parte, te poți concentra prea mult pe propria ta dezvoltare. Fiecare dintre aceste extreme este dăunătoare, deci ar merita să cauți o cale de mijloc, deoarece vei tinde să îți prioritizezi propriile interese.
Dacă ai vreo îndoială, ar trebui să consulți și membrii familiei. Părerea fiecăruia dintre ei contează. Deci, în 2021, cel mai probabil nu vei fi fericit cu viața de familie. Va trebui să faci un efort real pentru a aduce ordine și armonie. Te vei întâlni cu rezistență, așa că vei căuta în mod constant compromisuri și argumente care vorbesc cel mai aproape de rațiune. Va trebui să-ți controlezi furia în orice situație, chiar dacă ai dreptate. Uneori trebuie doar să păstrezi o anumită distanță. Acest lucru va putea ușura puțin tensiunea. În 2021 vei avea cu siguranță grijă de sănătatea ta. La urma urmei, este unul dintre elementele de a avea grijă de propria ta dezvoltare. Este necesar un corp sănătos și puternic pentru a face față tuturor provocărilor din acest an. Din acest motiv, nu te vei neglija nici măcar pentru o clipă. Respectând obiceiuri bune de sănătate, îți vei asigura bunăstarea pe tot parcursul anului. Ca urmare, nu vei rămâne fără energie pentru a lucra și vei rămâne activ cea mai mare parte a anului. Doar ocazional va trebui să te închizi în casă pentru a te trata. Cu toate acestea, dacă ai ocazia, ar trebui să mergi la un spa timp de o săptămână sau două, de preferat cu cineva drag. Atunci vei avea și șansa de a-ți repara relația. Vei fi predispus la boli ale sistemului nervos. Deci, orice ai face, încearcă să rămâi calm și să nu abuzezi de alcool. Nu uita să te odihnești suficient, somnul este la fel de important ca trezirea. Cel mai important mesaj pentru tine, pentru 2021. Ține-te de vechile tale obiceiuri care te-au ajutat să treci peste dificultățile vieții de până acum.